Marile mistere. Atlantida între mit și realitate. Atlantida este un mit sau este o realitate? Am auzit cu toții acest nume măcar o dată în viață și ne-am lăsat imaginația să vagabondeze, sperând că într-o zi acest continent misterios își va revela misterele. Voi încerca să dau un răspuns în starea actuală a cunoștințelor pe care le deținem, căci arheologia poate răsturna azi tot ceea ce ieri era o certitudine. Să vedem așadar care sunt sursele, dacă putem localiza acest continent fabulos, care sunt variantele mai mult sau mai puțin credibile. S-au scris cărți, s-au făcut filme documentare, chiar și Spielberg a trimis o echipă în Mediterana ca să dea de urmele exploatabile, credibile. Fiecare are argumentele lui, prezintă probe, unele destul de demne de luat în seamă. Cu alte cuvinte, unul dintre cele mai mari mistere ale lumii agită încă spiritele și inflamează comunitatea pasionaților de enigme. Două surse citează Atlantida: Herodot și mai ales Platon. Orice discuție serioasă trebuie așadar să pornească de aici. Platon, căci el este cel care dă mai multe detalii, vorbește despre Atlantida în două dintre dialogurile sale, Critias și Timee, de o manieră foarte precisă de altfel. Pentru Platon, Atlantida este o realitate istorică și insistă asupra acestui lucru, căci dacă are obiceiul să le spună lectorilor săi uneori povești frumoase, de această dată ceea ce vă spun, subliniază filozoful grec, este o istorie adevărată. Platon spune că informația o deține de la Solon. Este vorba despre un om de stat atenian care a trăit în secolul 6 înainte de Hristos. La vremea aceea, toată protipendada ateniană călătorea fie pentru a se instrui, fie pentru a face turism în Egipt. Solon așadar începe în 570 înainte de Hristos o călătorie de studii în Egipt pe lângă marii preoți ai regatului faraonilor. La templul din Sais, foarte cunoscut și foarte frecventat în vremea respectivă, preoții fac o revelație surprinzătoare. Iar această istorie, spun ei, este scrisă în hieroglife pe pereții templului și este vorba în ea și despre poporul lui Solon, adică despre atenieni. Iar întâmplările descrise datau deja la vremea aceea de 9000 de ani. Iată așadar ce stă scris pe pereții templului. Cu 9000 de ani înainte de vizita lui Solon în Egipt, deci în mare cu 10.000 de ani înainte de Hristos, exista dincolo de coloanele lui Hercule o insulă mare cât Asia și Libia reunite. Asta înseamnă regiunile cunoscute la vremea respectivă, adică nordul Africii și Asia Minoră, în jur de 400.000 de kilometri pătrați. Să zicem, aproape cât suprafața Franței. Coloanele lui Hercule era numele pe care anticii îl dădeau strâmtorii Gibraltar, dincolo de care se întinde Oceanul Atlantic. Insula are pe jumătate din suprafața ei câmpie și pe cealaltă jumătate un munte. Climatul este ideal, iar locuitorii au de toate, în orice caz tot ce își pot dori pentru o viață îmbelșugată. Platon, în retranscrierea lui, insistă totuși asupra faptului că o parte din aceste produse sunt importate, ceea ce înseamnă întreținerea unor relații comerciale cu restul lumii cunoscute. În mijlocul acestei insule se află capitala, în care domnesc regi puternici și respectați de supușii lor. Această extraordinară civilizație trăiește în bună pace cu vecinii săi, până când într-o bună zi, cu 9000 de ani așadar înainte de vizita lui Solon în Egipt, pentru nu se știe care motiv, atlanții decid că trebuie să devină stăpânii lumii și își lansează armata împotriva vecinilor din bazinul mediteranean. Printre cei care sunt atacați, spun preoții egipteni, se numără și strămoșii atenienilor, care în cursul unei mari bătălii îi înving pe atlanți.
Totuși, nu această înfrângere se află la originea dispariției Atlantidei. Ca un fel de justiție divină și într-o singură zi, insula se scufundă în mare, ducând în adâncuri întreaga populație și odată cu ea amintirea unei civilizații înfloritoare. Platon preia această istorie adusă de Solon din Egipt, însă țin să precizez că nicăieri în scrierile sale nu se regăsesc poveștile fantastice pe marginea cărora s-a brodat timp de mii de ani. Filozoful grec ne spune că da, era vorba despre o civilizație înfloritoare, dar nu dă mai multe explicații. E drept că nu el este cel care a stat de vorbă cu preoții egipteni și deci n-a avut ocazia să pună întrebări. Cât de credibilă este povestea pe care ne-o spune Platon? Lectorii lui Platon au acceptat-o ca atare, însă Aristotel, care nu are o părere prea bună despre Platon, spune că ea nu se bazează pe o realitate istorică. Este doar o parabolă filozofică prin care Platon își expune ideile despre statul ideal. Timp de secole, în lumea occidentală, Aristotel are o asemenea influență încât nimeni nu se gândește să pună la îndoială verdictul său. Totuși, pe aici pe acolo, lectorii lui Platon menționează această misterioasă Atlantidă și unii încep chiar să îi dea crezare și să facă cercetări. Printre cei dintâi care se interesează și caută Atlantida se numără Athanas Kircher, un iezuit german. Nu este în oarecare. Athanas Kircher este un om universal, un fel de Leonardo da Vinci. Și, după ce recitește textele lui Platon, ajunge la concluzia că, în ciuda verdictului aristotelian, povestea este adevărată. În scrierile lui se găsește chiar o hartă cu Atlantida repusă la locul ei în mijlocul Oceanului Atlantic. Și astfel începe o lungă căutare pentru a localiza Atlantida. Fiecare, cum spuneam, cu varianta sa mai mult sau mai puțin documentată. Arheologul grec Marinatos, celebru în lumea lui, este ferm convins că ceea ce Solon și deci Platon numește Atlantida este civilizația minoiană, deci insula Creta. Este, de altfel, una dintre tezele care, în a doua parte a secolului trecut, a avut cei mai mulți susținători, între alții, în Franța, celebrul comandant Cousteau. Pe ce se bazează această ipoteză? Ei bine, în anul 1700 înainte de Hristos, a avut loc un enorm cataclism care a afectat întregul bazin mediteranean, dar mai ales Mediterana Orientală. Este vorba despre explozia vulcanului din Santorini. Santorini este o insulă mică din arhipelagul grecesc, în totalitate vulcanică și care are încă forma unui crater. Ea se găsește la aproximativ 100 de kilometri în nordul Cretei și a fost una dintre bazele civilizației minoice, împreună, desigur, cu insula Creta. În aproximativ 1640 înainte de Hristos, vulcanul din Santorini a intrat în activitate, iar erupția a fost atât de puternică, încât tot centrul insulei a explodat, iar norul de cenușă a invadat mii de kilometri pătrați. Un tsunami gigantic format din 3 valuri a câte 20 de metri înălțime s-a abătut asupra Mediteranei Orientale și a distrus parțial infrastructurile minoienilor. Ne putem așadar imagina că există o legătură între explozia vulcanului, deci un cataclism uriaș, dispariția unei civilizații avansate pentru vremea respectivă, cea minoiană, și mitul Atlantidei. Este o civilizație comercială care are legături cu tot bazinul mediteranean, atât de dezvoltată și de bogată, încât nu are nevoie să poarte războaie pentru că își domină pașnic vecinii. Creta este așadar o ipoteză asupra căreia încă se mai lucrează, dar există altele, susținute de istorici și arheologi, unele la fel de credibile. E drept că, de-a lungul secolelor, au fost avansate și teorii extravagante,
care au încercat să plaseze Atlantida în Africa de Sud, în Siberia sau chiar la Polul Nord. În prima parte a secolului trecut, un arheolog german susține că Atlantida se află în Tunisia, iar ceva mai târziu, în 1950, Georges Poisson, care prezida Societatea Preistorică franceză, s-a întors la sursă, la textul lui Platon, Timee, în care se spune clar că Atlantida se situează dincolo de coloanele lui Hercule, deci dincolo de strâmtoarea Gibraltar. Poisson se bazează pe o informație care datează din 1898, când, în timpul instalării unui cablu submarin între Brest și Cap Cod, un plug s-a poticnit în nordul insulelor Azore, la 47 de grade latitudine nordică și 29,4 grade latitudine vestică, de două formațiuni vitroase de lavă care nu au putut să se solidifice în acest fel decât sub presiune atmosferică. Asta înseamnă că a fost o vreme când ele s-au aflat în aer liber. Așadar, spune Poisson, în nordul Azorelor a existat cândva o insulă care s-a scufundat la o dată destul de recentă, între 18.500 și 6.500 înaintea erei noastre. Ceva mai târziu, un geolog francez specialist în morfologie marină a descoperit că în aceeași regiune s-au petrecut, în epoca despre care vorbește Platon, adică 9600 de ani înainte de Hristos, evenimente care ar putea coincide cu mitul Atlantidei. Nivelul mării a crescut cu 13 metri în 20.000 de ani. Arhipelagul este dominat de o insulă care măsoară 5 metri lățime și 14 metri lungime și se află așadar în fața strâmtorii Gibraltar. Există însă unii istorici care contestă faptul că numele coloanele lui Hercule era atribuit în vremea lui Platon strâmtorii Gibraltar, numele datând, de fapt, de pe vremea romanilor. În vremea lui Platon, se pare că numele era atribuit Siciliei, caz în care am putea presupune că Atlantida este mai degrabă Sardinia, de unde ar proveni și fondatorii civilizației etrusce. În ultimele decenii, această teorie a civilizației tireniene pare să câștige ceva teren. Ar fi vorba despre o civilizație străveche care acoperă nordul Africii, sudul Spaniei și al Franței, Sardinia, Corsica. Markerii genetici, haplogrupul, ne dau câteva indicații interesante. Să spunem de la bun început că populația care acoperă aceste ținuturi înainte de 1200 înaintea erei noastre nu este deloc cea de azi, care provine din invaziile indo-europene. Faptul este demonstrat științific prin markerul genetic specific populațiilor indo-europene, R1b pentru Europa și markerul E1b specific populațiilor berbere, majoritare în Africa de Nord. Există însă în această zonă tireniană un grup endogen cu un haplogrup I2 și un altul cu un haplogrup G2A, care este foarte implantat la Baști, în Sardinia și, în mod bizar, în Serbia și într-o oarecare măsură în Corsica, și care ar putea fi markerul acestei populații originare tireniene. Cam în aceeași vreme, un arheolog german, Jürgen Spanut, face și el cercetări, intrigat în special de circumstanțele despre care vorbește Platon. Platon se folosește de exemplul strămoșilor atenieni care s-au bătut împotriva atlanților pentru a stigmatiza elitele decadente ale vremii sale. Platon spune că atlanții ar fi invadat tot sudul Europei și nordul Africii, însă doar atenienii i-ar fi oprit. Spanut caută, așadar, urme arheologice ale unei astfel de invazii datând din 9600 înaintea erei noastre. Doar că, dacă vrem să dăm crezare poveștii, trebuie ca Atena și Egiptul să existe deja și, de asemenea, ca prelucrarea cuprului să fie destul de avansată. Or, asta ar situa invazia atlanților mai degrabă între 2000 și 1000 înainte de Hristos. Spanut presupune că Platon s-a înșelat când a vorbit despre dată.
Sau poate Solon a greșit când a tradus ceea ce au spus marii preoți egipteni. Începe așadar să caute urmele acestei invazii în mileniul 2 înaintea erei noastre. Și aceste urme există, în special în Egipt, la Karnak, unde se vorbește pe larg despre acești invadatori veniți din țara obscurității, o expresie pentru nordul Europei. Această invazie este cunoscută în istorie sub numele de invazia popoarelor mării, despre care am să vă povestesc cu altă ocazie. Ei sunt cei care au năvălit în țările din jurul Mediteranei în jur de 1200 înainte de Hristos. În fine, aceasta este doar o ipoteză ca și celelalte și nu ne ajută să știm unde se află Atlantida. Istoricul și scriitorul Jacques Gossard, care a publicat recent o carte dedicată subiectului, Noi descoperiri, noi ipoteze, spune că Atlantida ar fi mai degrabă în preajma Azorelor, care seamănă cu vestigiile unei insule mai mari dispărute. În fața continentului, în Atlantic, se află două arhipelaguri, între care unul aparținând Portugaliei, Azorele, și celălalt Spaniei, Canarele. Problema este că în Canare trăiește un popor care ar putea fi foarte bine urmașul ultimilor atlanți. Până la sfârșitul secolului XV, insulele Canare erau complet izolate de restul lumii. Ele nu au fost descoperite oficial decât la începutul secolului XVI de către francezi. Și aceste insule au fost izolate de-a lungul vremurilor nu doar de continent, ci și între ele, atât de izolate între ele încât au dezvoltat limbi și culturi diferite. Am crede că oamenii care trăiesc pe o insulă ar trebui să poată naviga, ar fi minimum pe care îl așteptăm de la ei, și deci să poată comunica de la o insulă la alta. Însă pentru locuitorii Canarelor, marea este un teritoriu interzis, de evitat cu orice chip, ca și cum o memorie ancestrală i-ar terifia încă. Există o serie de elemente care dau de înțeles că strămoșii lor ar fi trăit un eveniment catastrofal și, de altfel, în legendele lor se spune că Dumnezeu i-a abandonat pe aceste insule. Păstrează așadar această idee de ultimii supraviețuitori ai unei lumi. Să vorbim acum despre o abordare care pare cu adevărat extravagantă dacă ceea ce v-am povestit deja nu e suficient. Să introducem în scenă un personaj care în Statele Unite este încă un monument, Edgar Cayce, profetul adormit. Este un mistic și un vizionar care, în prima parte a secolului trecut, a bulversat lumea cu viziunile sale în stare de transă. Există o fundație, arhive care pot fi consultate, am putea spune că activitatea lui continuă și dincolo de moarte. Edgar Cayce nu avea niciun fel de pregătire și singura carte pe care a citit-o vreodată este Biblia. Însă, în stare de transă, de autohipnoză, putea să dea consultații pentru bolnavi cărora le indica medicamentele și tratamentele pe care trebuie să le ia. A făcut mii de astfel de consultații care au fost toate consemnate și sunt disponibile în arhivele Fundației Edgar Cayce. O să dezvolt subiectul într-un alt episod. Cert este că în cursul unor astfel de ședințe le vorbește pacienților săi despre viețile lor anterioare. Așa se face că unui pacient îi spune, într-o viață anterioară ați fost atlant. Ședința aceasta îl conduce să se intereseze despre Atlantida, despre care nu auzise niciodată vorbindu-se până atunci, și să dea informații despre această civilizație. Între altele, spune că în preajma Bahamasului se găsesc încă vestigii ale Atlantidei. Afirmația datează din 1940 și va spune că în 1968 o parte din Atlantida va ieși la suprafață. Și, într-adevăr, în 1968, doi piloți de avion trec pe deasupra insulei Bimini și văd, la câțiva metri sub apa foarte limpede din această regiune, structuri submarine geometrice.
Aceste structuri au fost analizate și concluzia a fost că sunt structuri megalitice constituite din lungi ziduri de până la 80 de metri lungime, legate între ele, la o adâncime rezonabilă de 6-7 metri profunzime. Știind că Bahamasul se scufundă lent în ocean, calculele au arătat că în 10.000 înainte de Hristos, aceste structuri se aflau în aer liber. Un echipaj complet de scufundători, arheologi, submarini, echipe de filmare a fost trimis în urmă cu câțiva ani de către însuși Steven Spielberg în Mediterana cu misiunea de a tranșa odată pentru totdeauna enigma Atlantidei. Și cum călătoria este întotdeauna mai interesantă decât destinația, putem vedea cu ochii noștri renăscând civilizații antice în Creta, Santorini, Malta, Sardinia sau sudul Spaniei, cu mult anterioare celor pe care le studiem la istorie și despre care nu știm încă mare lucru, dar care ne-au lăsat un semn că au existat. Dacă acest episod v-a plăcut, puteți să-l partajați, să le vorbiți prietenilor voștri și să vă abonați cu un simplu click pe clopoțel. Nu vă costă nimic și veți fi avertizați când un nou episod va fi publicat. Un click pe degețelul albastru mi-arată că ceea ce v-am povestit vi s-a părut interesant și asta e întotdeauna încurajator. Dacă doriți să dezvolt anumite subiecte, puteți să-mi scrieți în comentarii.